Mă aude, Sergiu? Alo? Mă aude cineva pe Discordul acesta unde este Sergiu? Serge întârzie? Serge întârzie. De ce întârzie Serge? Sărut mâna. Îl lăsați pe Serge la calculator? Îl lăsați pe Sergiu la calculator, vă rog frumos, în ce zi suntem? Suntem... Bă, ați văzut în ce zi suntem? Bă, ați văzut în ce zi suntem? Băi! Mamă, o să fie jale! O să fie jale, bă! Vreau minereurile. Am scris bine? Minereurile. Bun, fiți atenți, uitați-vă aici. Electric fence. Bă, da, se aud prea tare șobolania, bă.